Salutare tuturor și bine v-am regăsit în acest nou clip, eu sunt Blostasfer și astăzi voi răspunde la întrebarea dacă voi participa la Supercell Remake. Așa că astăzi am ales să vă răspund. Răspunsul meu este da. Voi participa la Supercell Remake cu skin-ul meu pe Frank. Sincer, nu am așteptări mari să câștig eu, de sincer vă spun deja de acum, pentru că nu este un skin wow, adică să stai să muncești la el acolo mult timp, plus că l-am făcut și singur, dar stați liniștiți, vor mai urma și alte două skinuri. Deci nu știu cât de lung a ieșit acest episod, dar sper că v-a plăcut și nu uitați de un like și subscribe și ne vedem data viitoare la un nou videoclip. Cause you're in